Mă în pula mea, mă, cum ai renunțat așa repede, mă? Mă pescuiește, mă, putu pula ta. Bă, plec fără pește acasă, mă, putu ce în gură. Bă, dar pe om, mă, pulă. Pescuiește, mă, în pula mea, mă, putu ce în gură, mor lumea de foame aici, mă. Ce faci, mă? Strângi undița, mă. Pula mea, voi. Așa repede te-ai săturat, mă. Eu vin mai încolo. Sau ne mutăm mai încolo, mă? Eu peste o oră vin. Zi, mă, ne mutăm mai încolo. Uitați-l, da, la Cristore, mai încolo. Soarele, pule. Dar acolo gaură, acolo. Te-a prins iar pe tine! Cred că a fost mare pește! Hai, nu mai pot, mă! O fost mare peștele, a? Ninja! Hai, du-te! Nu mai pot, mă! Doare purta, băi, de pulva. Bă, l-a filmat. Aude-ți un papuc, mă! Ninja, aude-ți papuc! L-a mâncat pește!